Evenimentul Severin Street Food se va desfășura începând din acest weekend în municipiul nostru. Severinenii sunt așteptați să deguste preparatele culinare de tip fast food, dar totodată să se bucure și de alte evenimente culturale ce vor avea loc paralel. În timpul zilei, diverse activități pentru cei mici, iar seara își va face apariția un DJ. Începând de vineri, caravana Severin Street Food va poposi în municipiul nostru, mai exact în zona centrală, chiar lângă Fântâna Cinetică. Este cea de-a doua ediție a unui astfel de eveniment organizat în orașul nostru. Din cauza pandemiei, în 2020, severinenii nu s-au mai putut bucura de preparatele culinare servite în stil urban. Însă, odată cu relaxarea măsurilor, municipalitatea nu a mai stat pe gânduri și a dat startul evenimentelor socioculturale în drobeta Turnul Severin. Astfel încât noul eveniment Severin Street Food va aduce în rândul severinenilor nu doar preparate culinare, ci și diverse activități interactive. Vom avea în drobeta Turnul Severin a doua ediție a evenimentului Severin Street Food. Practic vom avea trei zile în care severinenii vor putea să vină în zona centrală a municipiului drobeta Turnul Severin. Vor avea aici parte de cu evenimente culinare, ca să zic așa, vom avea amplasate 6 rulote cu mâncare. Ceea ce este important de remarcat este, în primul rând, faptul că primăria Drobeta Turnul Severin nu plătește nimic, practic înseamnă costuri zero de la bugetul local. În fiecare seară de luni, sâmbătă, duminică, dar și vineri, în fiecare seară vom avea un DJ care va întreține atmosfera. În timpul zilei, între 11 și 17, vor fi și evenimente pentru copii, pentru cei mici, așa că părinții care vor veni în zonă, cu siguranță vor avea ce să le ofere copiilor. Toți severinenii sunt așteptați să se bucure de ceea ce încercăm să le oferim. Cele 6 rulote încărcate cu delicatese vor sta în Severin până pe data de 21 iulie, iar dacă în timpul zilei se vor desfășura evenimente pentru cei mici, seara un DJ își va face apariția creând o atmosferă care o să-i facă cu siguranță pe severineni să guste din toate preparatele.